Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Scorpion. Luna martie este de departe cea mai importantă și profundă lună a anului 2023, pentru că vom avea, astrologic vorbind, parte de niște tranzite care ne vor influența atât la nivel individual cât și la nivel de omenire, microcosmos, macrocosmos. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. În primul rând, pe data de 7 martie, Saturn părăsește semnul Vărsătorului și intră în Pești. Tot atunci va avea loc evenimentul de lună plină în Fecioară. Deci, acest tranzit aduce finalitate, conștientizare și va săpa adânc în mintea noastră pentru ca nouă să ne fie bine. Discutăm imediat. Pluto, pe data de 23 martie, va intra în Vărsător după ce a petrecut 14 ani în Capricorn. În Vărsător se va regăsi pentru următorii 20 de ani. Marte părăsește și el semnul Gemeni după ce a făcut atâtea ravagii la nivel mental, la nivel de comunicare. Data de 25 martie vine cu un sens al liniștirii sufletului, al calmării apelor care au fost tulburate până acum și tot în martie mai avem o conjuncție frumoasă între Venus și Jupiter care se regăsesc în Berbec, care în continuare ne ajută să ne extindem la nivel de individ, la nivel de suflet, forță, pasiune, iubire, dar și financiar. Să le luăm pe rând. Amprenta și reflectorul este pus atât pe Saturn cât și pe Pluto. De ce? Pentru că ambele sunt planete importante. Saturn este lordul karmei, lordul timpului, iar Pluto este cel care se ocupă de transformarea profundă a sufletului. Începând cu data de 7 martie, Saturn va intra în Pești, în casa voastră a 5-a. Pentru voi, amprenta pentru următorii 3 ani va fi pusă cu precădere pe casa a 5-a astrologică, care are legătură cu pasiunea voastră, cu creativitatea, cu energia vitală, cu relațiile de iubire, nu parteneriate, nu căsătorii neapărat, iubirea în sine, cu flirtul, cu romanța, cu creativitatea și cu talentele voastre ancestrale. Pentru voi, casa 5 se regăsește în Pești. Peștii sunt casa infinitului, a iubirii necondiționate, a câmpului unificat de energie, a corpului energetic, să spunem, a credinței înalte, a empatiei, dar și a sacrificiului, a iluziilor, a speranțelor deșarte, a scenariilor închipuite. Aici, încă din anul 2012, voi l-aveți instalat pe Neptun. Neptun care este guvernatorul peștilor și care, pe de o parte, te înalță, pe de altă parte, dematerializează toate idealurile pe care tu ți le-ai făcut de-a lungul timpului. Saturn vine aici și aduce structură mentală. Ajută să scoatem din subconștient programele ascunse, convingerile ascunse, trăirile ascunse, încă din pântecul mamei. Venim cumva programați genetic, energetic și celular de neamul nostru. Noi suntem în vârf de piramidă. Ce convingeri limitative am preluat noi de la neamul nostru care astăzi se răsfrâng asupra relațiilor noastre de iubire? Unde am crezut că iubesc și pe cine și de ce? Ce anume fac și nu e bine? Saturn face curățenie, aduce conștientizare, aduce ordine și disciplină în relațiile de iubire. S-ar putea pentru unii dintre voi să creeze un sens al izolării, dar pentru alții dintre voi să aducă structură, concret și realism în viața voastră. Tot aici avem casa copiilor, relația cu copiii, dinamica relațională cu copiii, care s-ar putea să devină dintr-o dată în atenția noastră, să reapară în atenția noastră. Pentru unii dintre voi vă descoperiți talente ancestrale de care nu erați conștienți, talente în arta dramatică, teatru,
talente care au legătură cu arta și așa mai departe. Puteți descoperi hobby-uri noi, puteți descoperi pasiuni noi, dar și pasiuni la nivel de iubire, care poate până acum erau efemere, începeau, dar voi ajungeați să iubiți iubirea, să iubiți imaginea, proiecția pe care voi o aveați despre cineva și nu neapărat omul. Saturn s-a mai aflat în Pești acum 29 de ani când a început totul. În această sferă a sacrificiului, poate, sau a imaginii pe care eu o am despre cum ar trebui să fie o relație de iubire. Această casă este forța noastră vitală, chiul, energia primordială, prana. S-ar putea ca pentru următorii 3 ani să experimentați lucruri legate de oboseală, de stări, senzații de vomă, balonare, amețeli, gândire încetoșată, retenție de apă, atenție la diabet, atenție la splină, la sistemul imunitar, la sistemul limfatic, pentru că splina se ocupă de buna gestionare a sistemului limfatic. Atenție ca nu cumva prin gândurile voastre să vă bombardați fizic la nivel de sănătate. Aceasta este casa corpului nostru astral, care manifestă în corpul fizic ceea ce pe noi ne nemulțumește. Este casa leului, a voinței. Poate undeva cândva ne-am impus voința în relația cu copiii sau în relațiile de iubire. Este o casă a orgoliului, a ego-ului, a excesului de zel, a dogmatismului, într-o notă mai puțin favorabilă. Poate toate aceste lucruri ne-au împiedicat pe noi să atingem armonia de-a lungul timpului. Cu Saturn aici vom avea nevoie să stabilim priorități. În ce efectiv investim energia pentru a ne păstra sănătatea și mentală și emoțională. Saturn este și planeta care se ocupă de îmbătrânire. Cu cât vom fi mai îngândurați sau mai afectați emoțional, cu atât mai tare se va reflecta în corpul nostru fizic, dar și pe chipul nostru. Avem acum ocazia să scoatem la suprafață tiparul comportamental pe care l-am moștenit din neam și să îl rescriem, să îl suprascriem. În tandem cu Saturn, Pluto se va regăsi în casa a 4-a, învărsător, care vorbește despre umanitate, egalitate, despre faptul că toți oamenii au o poveste pe care o putem înțelege, pe care o putem alchimiza, pe care o putem integra. Casa a 4-a vorbește despre relația cu mama. Pentru Pluto să parcurgă întreg cercul zodiacal, sunt necesari 250 de ani. Nu ne mai întâlnim cu acest eveniment astral în această viață, drept urmare este foarte important. Poate veți descoperi că în următorii 20 de ani, pentru unii în 20 de ani, pentru unii în 10, pentru unii în 2, pentru unii într-un an, vi se trag cumva niște nelămuriri din relația cu mama sau poate le-ați preluat de la mama. Casa a 4-a este casa începutului, a copilăriei. Este o casă karmică, este o casă a strămoșilor noștri. Ne identificăm cu strămoșii noștri sau avem acum puterea să disipăm, să dizolvăm, să renaștem, să eliminăm karma ancestrală și karma de neam? Da, avem puterea. Pluto este guvernatorul vostru, al Scorpionului, este planeta care guvernează. Casa 8-a, care este tot o casă karmică, casa sexualității, casa energiei vitale, care dă naștere, da, energia sexuală, subiectelor tabu, secrete, lucruri care nu s-au discutat, care nu se discută, pe care le-am ascuns de ochii lumii. Poate căminul vostru, casa voastră nu a fost una armonioasă, poate nu ați locuit pentru o perioadă foarte mare în același loc sau poate nu ați avut niciodată o casă și un cămin. Sau poate ideea voastră de casă și de cămin a fost afectată, mai ales în ultimii 12 ani, de Neptun care se află în Pești și atunci toate aceste tranzite acum vă împing pe voi la conștientizări. Cine ești cu adevărat tu? Chiar dacă poate alții te văd ca o oaie neagră, nu ești oaia neagră, tu ești eul tău autentic.
care este căminul tău, ce iubești tu cu adevărat, care este pasiunea ta, pentru că Pluto vrea desăvârșire. Desăvârșirea sufletului. Pluto împinge către împlinirea și menirea noastră aici pe pământ. Tot aici puteți descoperi că aveți flair, nu știu, la imobiliare, la lucruri, la cămine, la case. Puteți investi, puteți descoperi că puteți face o mică avere din achiziții de imobile. Aici puteți deveni bunici, părinți, aici oameni pot apărea în viața voastră, oameni pot dispărea din viața voastră care au legătură cu familia, cu neamul. Tot aici puteți înțelege odată și pentru totdeauna cine sunteți. Pentru că dacă trăiți în aceste vremuri, sub acest eveniment astral, înseamnă că este foarte important, aveți o responsabilitate în primul rând față de voi, în al doilea rând față de strămoșii voștri, să curățați acest tipar și această karma. În primul rând să nu judecăm pe nimeni. Să nu judecăm, să nu ne impunem punctul de vedere, ci să le respectăm ca de la egal la egal și pe celălalt. Să devenim înțelepți. Vărsătorul este cel care toarnă cunoașterea, apa cosmică, în marele ocean al peștilor. Suntem toți unul. Facem pace cu trecutul pentru a izbucni din noi acum plăcerea de a trăi. Pentru că Saturn în Pești în casa 5 vă poate lua bună dispoziție. Cheful de viață, tristețe nemotivată vă poate aduce. Știți, stare vegetativă, couch potato, n-am chef să fac nimic. Ba da, v-ați născut să trăiți, să iubiți și să fiți iubiți. Haideți să vedem acum ce ne spun și cărțile. Ia uitați cum vin cărțile și reiterează astrologia și reiterează viața și existența voastră. 6. Armonia. Alegerile pe care voi le-ați făcut de-a lungul timpului sunt ciclice, sunt tipare moștenite din neam, v-ați învârtit în cerc. Ați făcut voi ca într-o oglindă ceea ce au făcut și strămoșii voștri înaintea voastră. Ați preluat karma neamului pentru ca acum să o curățați. Dar v-ați pus mâna la urechi. 1 și 8. Casa 1 și casa 8. Nu ați fost cine a trebuit să fiți. Nu v-ați iubit pe voi înșivă în primul rând. Casa 8 este casa subiectelor tabu, casa voastră. Niciodată nu ați spus ceea ce ați vrut să spuneți cu adevărat. Sau poate ați spus cu o tentă foarte dominantă. Pluto, guvernatorul vostru, este un simbol al puterii, al dominării, al dominației. Este o planetă care vorbește despre abuzuri psihologice, sexuale, fizice și așa mai departe. Ce nu am vrut să aud? Ce nu am vrut să văd? Sau ce am văzut și nu sunt conștient că am văzut? Ce am auzit și m-a definit fără să știu că acela sau aceasta nu sunt eu? 1 plus 8 fac 9. 9 este desăvârșirea, îndumnezeirea. Foarte puternic, dragii mei. Wow! Casa nouă astrologic vorbește despre idealurile înalte, despre înțelepciune, despre expansiune la nivel de suflet, despre nivelul meu de valori și de credință, despre dogmă, despre spiritualitate. Toți oamenii din viața voastră de până acum, mai ales prin relațiile voastre de iubire și prin copiii voștri, ați evoluat. Au avut un sens evolutiv în viața voastră. Karmici? Da. Buni, răi și. Dar toți acolo au existat pentru ca voi să evoluați și să vă asumați responsabilitatea pentru viața voastră, să faceți alegeri. Tot ce ați ales a fost parte din menirea voastră, dar acum trebuie îndepărtat, conștientizat, alchimizat, integrat și eliminat. Abracadabra! Wow! Wow! Eva! Bun!
Elixirul vieții, Saturn în casa a 5-a, Chiul, energia vitală, prana, plexul solar și transformarea. Eu trișez cu voi, știți? Trișez cu energia Scorpionului, dar recunosc, pentru că am în familie Scorpioni și pentru că îl am și pe Jupiter acolo, mie prin Scorpion îmi vin ideile. Poate aude și mama te iubesc, poate asculți. Acum nu sunt copilul tău, acum sunt doar o voce. Bun, ce avem aici? În primul rând, de relația cu mama. De acolo au pornit toate, dar lucrurile se pot schimba și transforma, pentru că voi nu sunteți nici mama, nici o copie a unei femei, nu sunteți celelalte femei. Voi nu sunteți doar o femeie. Eva este o copie a energiei feminine. Eva nu este energia feminină primordială. Lilith este. Lilith este energia care dă viață și naște. 16. Steaua. V-ați complăcut în a fi și în a vă adapta să fiți. Cine v-a spus societatea că este bine să fiți? Sau cine a cerut partenerul de viață să fiți? În relațiile voastre de iubire v-ați plasat mereu pe locul 2 și dintr-o dată realizați că fie plăcerile voastre nu mai erau la fel de intense, fie deveneau invizibile, fie vă erau limitate prin dinamica relațională, prin interacțiunea dintre voi și cel de care erați îndrăgostiți, de care oare erați cu adevărat îndrăgostiți, că poate ați trăit într-o bulă, pe un nor, unde v-ați proiectat voi un ideal, iată, dar voi aveți puterea alchimistului. Tot ce atingeți voi transformă. I-ați transformat pe toți oamenii cu care v-ați întâlnit, toți oamenii care v-au trecut pragul, toți oamenii pe care i-ați iubit, cu care v-ați iubit. Copiii voștri au venit să vă arate drumul. Pentru cei care sunteți părinți, uitați-vă la copiii voștri. Ei vă arată drumul, ei sunt steaua voastră. Unii dintre voi nu aveți o relație foarte bună cu copiii sau pentru o foarte lungă perioadă de timp nu ați avut o relație bună cu copiii, dar lucrurile acestea se pot schimba. Aici am diavolul, codependența. Pluto este și o planetă a obsesiei, a ideilor obsesive, a codependenței. Splina reprezintă melancolia, că vorbeam despre ea mai devreme, dar și incapacitatea de a mă descurca singură, depind de ceilalți, sunt legată de mâini și de picioare, să manifest forța vitală din viața mea, menirea mea, pasiunea mea, drumul meu. Transformarea 26. 26 este o cifră foarte importantă pentru voi. Prin 26 voi vă transformați. Este o poartă în Human Design, în codurile ADN-ului nostru. Cartea Cheia Genelor de Richard Rudd. Citiți pe Google Cheia 26, ce înseamnă. Fluturele se transformă de la bază. Voi în următorii 20 de ani, în funcție de cum aveți gradele astrologic acolo pe cuspida casei a 4-a, începeți un proces de înlăturare a karmei de neam, a distrugerii tiparelor vechi, a eliminării programelor destructive din mentalul vostru, din subconștientul vostru, pentru a ajunge să vă identificați cu eul vostru supraconștient, cu menirea voastră, cu sufletul vostru și cu spiritul vostru. Căsătorii, spune casa aceasta, dar de conveniență, sau mă îndrăgostesc foarte repede și mă căsătoresc așa foarte repede, fără să-mi dau seama de fapt de lucrurile care contează cu adevărat. Provocări ca mamă sau ca părinte, dacă sunteți domni, pe care acum le puteți elimina. Ce au însemnat copiii voștri în viața voastră,
ce v-au oprit ei, din ce v-au oprit ei sau ce v-a oprit vouă copilăria sau unde nu ați putut voi să faceți pași înainte în ceea ce vă doreați când erați voi copii și mama lângă voi. Pluto v-a stat în Capricorn 14 ani, deci clar a zguduit acolo relația cu mama. Sau pe linie maternă, karma pe linie maternă. Vedeți că sunt în subconștient lucruri, nu le spun eu, le spune ceasul cosmic, care se învârte pentru noi toți. Mai luăm o carte, ce poate scoate Saturn în pești la suprafață din subconștient, că voi sunteți niște magicieni, că puteți pocni din degete și face ca lucrurile să se întâmple pentru voi, dar stați cu mâinile în sân, nu vreți, nu aveți curaj, deși voi sunteți puterea în persoană. Protest. Să începeți o revoluție de transformare puternică. 2 și 8 înseamnă 10. Rescriu istoria. Neamului meu. Dărâm tipare. Sparg tipare ancestrale. Le elimin. Trifoiul cu 4 foi. Eliberează-te de vină. Tot în casa 5-a regăsim splina, după cum spuneam. Splina are legătură cu nemulțumirea, cu vina, cu neîmplinirea. Pentru ce vă simțiți voi vinovați? Am cifra 21, care înseamnă control. În cheile ADN-ului nostru este o poartă care controlează focul cosmic. Mă simt vinovat că nu am făcut ceva, mă simt vinovată sau vinovat că nu m-am înțeles bine cu femeile din viața mea, cu Eva, sau cu mama, dacă sunt femeie, sau cu fetele mele, fata mea, sau chiar și cu copilul meu. Poate copilul meu are orientări sexuale diferite față de ale mele și atunci nu înțeleg de ce. Posibil și acest lucru. Mama a fost mai pragmatică, eu mai pasională și poate nu au funcționat lucrurile. Sau poate eu, ca Scorpion fiind ca arhetip, sunt mai pasională de felul meu, iar ceilalți vin așa cumva ca un perete în fața mea și simt că dau cu capul în zid. De ce? De ce simt că oamenii nu sunt disponibili emoțional pentru mine acolo? De ce mă simt neîmplinit la nivel de sexualitate? Din nou, este o temă importantă. Și sundress, să mă îmbrac în soare, să mă las învăluit de soare. Din nou, casa 5-a, care este guvernată de soare. 41, care înseamnă stabilitate. Îmi doresc stabilitatea și o fac pentru mine și nimeni altcineva. Vă datorați asta. Voi lua 5 cărți din tarot. 5 înseamnă schimbare, judecata, nici nu se putea altfel, cartea Scorpionului, 5 de bâte, 8 de cupe, din nou Saturn în pești, 7 de monede, 8 de bâte și 7 de bâte. Puși pe fapte mari, dragii mei. Judecata. În primul rând vine cu renaștere. Este o carte a lui Pluto și aceasta a Scorpionului. Renasc. Identific în mine controlul, identific în mine conflictul și tiparul. Mă înlătur de el după ce am stat în cicluri de câte 7 ani. Să vedeți ce legătură aveți cu cifra 7, pentru că este importantă, mi-apare de 2 ori, și 8. 8 și 7, deci cicluri de 7 ani sau de 8 săptămâni, sau poate cifrele acestea au legătură. 7 plus 8 fac 15, elixirul vieții. Nu m-am putut manifesta, nu mi-am putut arăta adevărata față. Nu sunt eu. Cine sunt eu? Că nu mă regăsesc nicăieri. Am avut foarte multă răbdare sau am stat acolo unde nu trebuia prea mult timp. Iar acum este momentul să îmi iau rucsacul în spinare și să-mi găsesc calea și să-mi descoper drumul
propriu, fără ca ceilalți din jurul meu să conteze sau să conteze, dar într-o limită sănătoasă, să trasez o limită sănătoasă. Dacă în relația voastră de iubire, în căsnicia voastră în momentul de față, experimentați conflicte, atunci prin judecata este momentul să analizați foarte bine ceea ce vă doriți. Pentru că, fiind numărul anterior lui 21, este ca și când vă dați puterea, vă lăsați controlați și apoi opuneți rezistență și sunteți furioși și începeți o luptă pentru ego. Casa 5-a Saturn în Pești înseamnă și un ego exacerbat, dar Pești înseamnă sacrificiu. Vă zguduie puțin la nivel de exces de zel sau la nivel de calea mea este singura cale prin care se fac lucrurile și vă arată cumva că mai sunt și alte direcții pe care puteți merge, și anume direcția vindecării sufletului vostru, că nu trebuie să le faceți pe plac nici copiilor, nici partenerilor, aici vorbeam despre soț, soție, iubit, iubită, ci că puteți agrea, că fiecare poate să o ia pe drumul său sau că vă puteți regăsi într-un numitor comun. Ce a fost acolo la început, în ziua în care voi v-ați îndrăgostit sau v-ați plăcut. Și acel lucru trebuie apărat. Prima voastră interacțiune, prima voastră întâlnire, primul vostru zâmbet, primul vostru sărut. Ăla trebuie apărat. Care a fost motivul primului vostru sărut? Ce a dus acolo? Ce v-a plăcut atunci? Pe acel lucru vă puteți baza pentru a renaște, pentru a putea aduce armonia la voi în relație. Pentru cei singuri, aveți o karmă de neam aici, cumva, sub o formă sau alta, s-au petrecut foarte multe divorțuri la voi în familie, foarte multe pierderi, foarte multă instabilitate la nivel de relație pe care voi ați preluat-o și este momentul să vă eliberați de tiparul acela destructiv, pentru că este unul destructiv. Mai luăm alte 5 cărți. Zece de monede, stabilitatea voastră, structura pe care o pune acum Saturn acolo, care vă scoate și vă trezește la realitate, turnul, eliminarea karmei de neam, 7 de spade, încetarea autosabotajului, autosacrificiului, Marele Preot. Am stat într-o căsnicie și m-am sacrificat și m-am pus pe locul 2, dar cu toate astea am o furie în mine și îmi vine să... 8 de bâte, Regina de spade, Regina de monede, 7 de bâte. Ok. În relația voastră de iubire vă lăsați cumva păcăliți sau vă îmbătați cu apă rece unii dintre voi. Doar pentru că sunteți într-o relație nu înseamnă și că există armonie acolo. Ați avut un moment de turn, ați avut o descoperire despre o trădare sau trădarea așteptărilor sau lucrurile nu sunt neapărat exact așa cum v-ați imaginat voi. Dar cu toate acestea există aici o tradiție pe care trebuie să o urmați. Fie urmați inconștient karma neamului, fie sunteți căsătoriți și nu puteți să vă despărțiți legal din cauza gurii lumii. Deși Regina de spade spune, ba da, trebuie să trasezi niște limite sănătoase, este arhetipul divorțului aici. Pentru că, în primul rând, trebuie să ai grijă de tine, pentru că nu ești tu mama tuturor răniților. Nu contează că sunteți domni. Regina de monede se sacrifică. Regina de spade nu. S-a sacrificat anterior și a luat hotărârea să meargă singură pe drumul ei. La nivel profesional, v-a fost teamă toată viața să faceți ceva, v-ați bazat cumva pe puțin, v-ați mulțumit cu puțin. Cum vi se oferea ceva mai important sau ceva cu responsabilitate, cum apărea cumva ce ați în mintea voastră? Frica. Frica de a nu eșua, frica de a nu fi suficient de bun. Și de această dată aveți ocazia, dacă vi se propune un serviciu mai bun, un post mai bun, o promovare, să o luați, pentru că aveți capacitatea intelectuală, dar și tot ce aveți voi nevoie practic și concret la îndemână să duceți, să îndepliniți un rol cu responsabilitate. Pentru alții dintre voi aici, cu părere de rău, vă anunț că s-ar putea că în următorii 3 ani să descoperiți că locul în care sunteți
nu vă mai este bun și prielnic, că poate căsnicia voastră a eșuat și că vă doriți să divorțați. Sau că poate partenerul vostru dorește să divorțeze, sau poate unii dintre voi vă dați seama că nu divorțați din cauza banilor, banii. Alții dintre voi sunteți aici în relații intime cu altcineva în afara căsătoriei voastre și vă ascundeți de ochii lumii și rămâneți căsătoriți doar pentru că în căsătoria voastră sunt implicați bani și pentru că aveți copii. Regina de monede este mamă. Toate aceste lucruri vor fi puse la încercare, toate aceste lucruri se vor cere curățate, toate aceste lucruri se vor cere puse în lumină, se cere îndepărtarea vinovăției, să te ocupi de tine, lasă-i pe ceilalți, să te opui unei tradiții, iată, doar pentru că așa ne-a spus societatea că trebuie să fie. Trebuie să ai grijă de sufletul tău, nu de hârtia pe care ai semnat-o acum 12-11 ani. Regina de monede, iată. Aici ni se spune că stăm într-o relație cu cineva doar din cauza convenienței materiale, dar și pentru că depindem de ei sub o formă sau alta la nivel de casă-cămin. Acest aspect va fi zguduit pe deplin, dar suntem preveniți înainte. Pe de altă parte, unii dintre voi vă puteți cunoaște dragostea. Puteți să vă căsătoriți în următorii 3 ani, puteți să deveniți un cuplu și o relație stabilă cu cineva cu care chiar să puteți avea o familie, inclusiv copii. Iată, vă este zguduită familia. Vă puteți și despărți, vă puteți și recăsători. Dar vine cu stabilitate. Ce Pluto acum începe, va dăinui în timp. După cum spuneam, este un tranzit unic în viața fiecăruia dintre noi. 7 de spade. Scoate capul în lume. Învață să te iubești pe tine. Faetonul merge după stea. Care este steaua mea? Ce putere am eu? Aceasta. Merg pe drumul meu și îmi găsesc direcția. Direcția mea. Mă transform, găsesc forța de a face lucruri, plăcerea mea, viața mea. Seva. Prin iubire. Iubirea este totul. Posibil să aveți legături cu cineva din semne de pământ, semne de foc, Taur, Capricorn, Fecioară, Leu, Rac, Taur foarte puternic, Gemeni foarte puternic, Săgetător de asemenea, Berbec de asemenea, Asul de spade, temeiul meu. Temeiul meu are nevoie de claritate. Este nevoie să fim sinceri aici, la temei, la bază. Care este situația în acest moment? Pentru că ea se transformă, accept sau nu accept, această situație se transformă, cere să fie modificată, curățată, adusă în lumină. Acest lucru poate însemna și divorț sau și căsătorie. Progresez, devine totul mai solid în viața mea, mai structurat, sau nu, sau divorțez. Văzusem 2 de monede și veți avea alegeri de făcut, veți avea de cântărit. Nu este un proces ușor, nu este un proces rapid, totul se întâmplă psihologic, lent, calculat, dar sigur. Veți avea de cântărit ce vreți să faceți cu viața voastră de acum înainte. În tot cazul trebuie să puneți limite sănătoase pentru că vă sacrificați pe voi degeaba. 5 de spade înseamnă că în acest moment sunteți parte dintr-un compromis sau că v-ați compromis energia vitală pe voi, v-ați pus pe planul 2 degeaba, nu v-ați iubit pe voi înșivă și în acest moment se activează astral pentru voi și ancestral conjunctura ca voi să renașteți. Vreți, nu vreți, turnul vine, nu veți avea cum să evitați aceste lucruri cosmice care sunt deja programate. Și iată, Asul de bâte și 6 de cupe. Revin, 6 de cupe, strămoșii, ancestral.
karma emoțională. Revin asupra lucrurilor pe care le iubesc. Unii dintre voi vă regăsiți cumva, nu știu, o iubire veche. Alții dintre voi vă regăsiți după ușa aceasta în funcție de alegerile pe care le veți face aici cu abracadabra și cu 6 de la ciclicitate, din nou 6. Vă regăsiți cu un suflet pereche foarte important, foarte real, foarte pasional, așa cum aveți voi nevoie de prin alte vieți. Renaște pasiunea, renaște făclia din voi. Elixirul vieții acum poate fi băut. Vă puteți bucura de viață, indiferent de vârsta pe care o aveți. Știți că pentru mine nu contează, eu vorbesc aici profund, psihologic și transformator. Revine cineva aici în viața voastră sau posibil acum să cunoașteți pe cineva cu care ați mai avut treabă prin alte vieți, care să activeze în voi dorința de a trăi, dorința de a iubi, cu care să ajungeți la o căsătorie, viață stabilă, relație stabilă, dar trebuie să înfruntați cu discernământ și claritate situația în care vă aflați acum, dacă aceasta nu funcționează. Încă o carte, a căzut singurică. Lordul. Sabia, nu, cum era? Capul plecat, sabia nu-l taie. Cineva va greși foarte mult sau cumva cam toți partenerii din viața voastră au fost desenați de voi în culori frumoase, dar ei n-au prea fost lorzi. Au fost bufonii de la curtea regelui, nu regele, nu împăratul. Poate nici de acest lucru nu sunteți conștienți sau poate are legătură și cu tata. Tata care și-a văzut de drumul lui în loc să-și vadă de familie. Și acest lucru v-a afectat modul în care v-ați dezvoltat și mergeți în viață. Tata și mama. Talismanele. Credința vă scoate din visare. Este momentul să vă liniștiți și să începeți o viață nouă. De regine, nu copie, nu Eva, Lilith. Niște vești bune vă schimbă perspectiva despre iubire. Renaște iubirea, v-am spus, casa 5-a, renaște, pasiunea renaște, așa cum vă doriți voi din suflet, bucuria de a trăi, bucuria de a iubi. Nu trebuie să te dai bătut, voi ați avut încercări multiple, voi ați experimentat toată viața voastră karma de neam. XY, finalități, lucrurile sunt pe sfârșit. J, o inițială, bucurie, ziua de joi, pot fi importante aici pentru voi. Racul este foarte important aici pentru voi. Cineva care cântă la chitară este important aici pentru voi. Cifra 3. Pisicuța neagră, intuiția pe care trebuie să o ascultați. Iubire, voi ați avut parte de iubire, dar cumva a plecat prea repede posibil pentru unii dintre voi din viața voastră. E, din franceză, eu, sau se dublează această inițială, E. Poate fi și sexy, poate v-ați pierdut pasiunea și nu mai credeți în iubire, sau poate ați crezut într-o iubire, după cum vă spuneam, proiectată de voi. Aveți un diamant care înseamnă bucurie nespusă, comoara. Viața voastră de-abia de acum începe. O bucurie. Copii și copiii, prin copii vă transformați. Sunt niște pescăruși, minunat, pe 1 martie se aud pescăruși. Trebuie să deveniți conștienți de puterea voastră, să vă întoarceți la credință,
și inițiala L. L. Ele. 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 Lei. Ea. Poate însemna ea să facă parte din karma voastră, nu știu în ce măsură. Exe. Trebuie exe ca la calculator, ca la programe, exact cum vă spuneam. Trebuie să reinstalați în mentalul vostru, în subconștientul vostru, lucruri care să suprascrie relațiile voastre de iubire până acum. Să vă reluați puterea și viața și bucuria de a trăi. Vă mulțumesc tare mult, sper că v-a fost de folos, să fiți bine, să aveți o lună martie minunată și să vă reamintiți că ceea ce începe acum va avea reverberații pe termen lung și foarte lung. Liberul arbitru va aparține. Vă îmbrățișez. Pa, pa!